De asemenea, ce mi se pare foarte important ca dumneavoastră să aveți ca informații în acest moment este faptul că aceste aparate de ventilație pare că se stricaseră și apoi a fost remontate. În direct cu noi are mai multe informații fostul primar general al Capitanei, doamna Gabriela Firea. Bună seara! Bună seara dumneavoastră, invitațiilor și telespectatorilor! Ce informații aveți? Ce s-a întâmplat de fapt acolo? S-au stricat aceste instalații și apoi au fost schimbate? Cel mai grav mi se pare faptul că reprezentanții firmei care au venit cu aceste tiruri trimise de către Ministerul Sănătății și domnul Arafat la Spitalul Victor Babeș, în momentul în care li s-a sesizat de către angajații Spitalului Victor Babeș că există o problemă cu presiunea, au refuzat să vină să vadă care este motivul defecțiunii. Mi se pare inacceptabil să vii, să participi la o licitație, să o câștigi în domeniul sănătății și să nu te gândești că pui viața oamenilor în pericol. Acest fapt trebuie investigat și nu știu dacă vom afla noi, pentru că multe anchete s-au îngropat, dar poate că aceasta nu se îngroapă, în ce fel se câștigă astfel de licitații de firme care pe urmă pur și simplu pun viețile pacienților în pericol. Acest lucru îl știu, faptul că tirurile au fost transferate la Victor Babeș prin decizia Ministerului Sănătății și a Departamentului pentru Situații de Urgență, tocmai pentru a prelua pacienți care aveau nevoie de terapie intensivă, deci ca unități exterioare spitalului, clădirii principale. De ce nu s-a asigurat și mentenanța? Aceasta este imensa întrebare. Și stau să mă gândesc ce s-ar fi întâmplat dacă la Spitalul Modular COVID din Pipera, pe care l-am inaugurat anul trecut și acolo unde Primăria Capitalei a făcut o investiție serioasă tocmai pentru a degreva Spitalul din